Fetelor, în seara asta m-a luat valul de a face video, dar fiindcă vreau să folosesc produsele, da? Pentru mine și profit că cel mic doarme și am zis că dacă tot am ocazia să vă fac video și să vedeți. În seara asta vreau să-mi pun și masca de noapte de la Nuvage. Este o mască foarte puternic hidratantă. Cred că am găsit cuvintele potrivite. Foarte puternic hidratant. A doua zi aveți o față total schimbată. Se lasă, deci se aplică după ce ne facem rutina. Se aplică, se lasă până a doua zi. Ea intră frumos în piele, deci nu murdărim perne, nu vă faceți griji. Și a doua zi dimineață, când ne facem rutina, normal o dăm jos și o să vedeți într-adevăr schimbările. E o păcat că nu mi-am luat și am zis că nu voi găsi în ofertă, în catalog, spatula pentru aplicarea măștii, pentru că într-adevăr este utilă. Poate multe dintre voi nu cred că este utilă, dar vă asigur că spatula este foarte utilă, pentru că nu rămâne produs pe mână și putem să folosim. Vedeți, nu se pune foarte mult, pentru că nu trebuie să punem nici exagerat. Pentru că și ce e mult câteodată strică. Și aplicăm un strat destul de subțire. Deci, după cum vă spuneam, fetelor și în videole de mai devreme, eu cu Novage mi-am regăsit echilibrul și pH-ul tenului. Înainte nu reușeam să găsesc o cremă care, într-adevăr, să mi se potrivească. Evităm, bineînțeles, zona ochilor. Eu zic că am aplicat o cantitate suficientă. Și nici aceasta nu este în reducere acum, dar vă sfătuiesc că am găsit în reducere să o luați, pentru că nu o să vă pară rău. Vă spun sincer, produsele de la Novage nu dezamăgesc și, în general, produsele de la Oriflame nu dezamăgesc. Ce vă spun? Dacă aveți întrebări, mă puteți contacta liniștiți. Eu, cum văd mesajul, cum vă răspund. V-am pupat, noapte bună!